Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Vreau să vedem ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Îți reamintesc și de Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche, ai link în primul comentariu, este gratuită și acum ai și o compatibilitate mult mai amănunțită între tine și persoanele de care ești interesat sau interesat. Hai să vedem așadar ce spune tarotul. Ce spune tarotul? În plan personal, profesional, financiar, dar și surpriză. Ok, a început citirea cu Ermitul, o arcană majoră. La baza pachetului avem arcana majoră moartea și mai avem 7 de cupe, da? 10 de bâte. O oarecare apăsare, multe iluzii. Ce mai văd aici e vorba și de o perioadă în care tu reușești să faci o schimbare foarte puternică în viața ta. Poate să fie și un moment în care ieși din iluzii, ieși dintr-o perioadă de apăsări. Apăsările astea, să știi că unele au fost reale, unele mai puțin reale. E ca și cum unele responsabilități, da, unele greutăți au fost ale tale, altele nu. Văd aici clar un moment profund transformator pentru tine. Ceva se schimbă radical, lucrurile se finalizează. Mai văd și faptul că te afli într-o perioadă posibil de maturizare. Da? Maturizarea asta e la orice vârstă. La orice vârstă avem de învățat ceva, la orice vârstă avem de închis ceva, avem de schimbat ceva. Bun, în plan personal spuneam că avem Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. E un moment în care simți nevoia de mai multă izolare, singurătate. E un moment în care simți nevoia să te concentrezi mai mult pe tine, pe sufletul tău. Poate să fie și o conexiune foarte puternică pe care o ai aici cu o persoană care are o experiență foarte mare de viață. E cineva care a ajuns la un nivel înalt. Apoi avem 3 de cupe. Da? Deci avem aici o primă bucurie, o primă victorie în plan personal. O mică petrecere, poate o mică întâlnire cu rudele, cu prietenii, îți vine cineva în vizită, mergi tu undeva. De asemenea, ce mai văd aici poate avea legătură și cu o bucurie mică pe care o ai în plan personal. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce este cu Ermitul? Ok, avem ursul și sfârșitul. Poate este o perioadă în care simți pur și simplu că este multă presiune asupra ta. Hai să vedem. 3 de cupe. Ei, aici ce văd eu? O rivală. Da? Poate să fie și o discuție interesantă în legătură cu o persoană geloasă sau în legătură cu cineva care își bagă coada într-o relație. Mai poate să fie și o întâlnire pe care o ai cu un cuplu foarte apropiat de sufletul tău, dar e posibil ca oamenii ăștia să aibă niște probleme. Da. Și avem aici copacul și drumul. Deci poate e cineva care îți vine în casă, îți vine în vizită, poate să fie și o mutare, o schimbare foarte puternică din ce văd aici. Fie tu mergi undeva, fie este cineva care e pregătit să se îndrepte către tine. Dar ce văd eu e și un personaj viclean la mijloc. Uite, avem barza. Da? Deci e vorba de o schimbare, de o transformare foarte puternică. Dar ce văd sunt și niște măști, da? Care cad jos de pe față.
Apoi avem 3 de bâte. Văd aici că te apropii mult mai repede de scopul pe care tu îl ai. Poate să fie vorba și despre o primă bucurie, o primă victorie pentru tine. Mai poate să fie și un drum pe care l-ai de făcut. Dar uite, avem 5-ul de spade. Deci o persoană care fie face o nedreptate, fie este vorba despre o persoană aici care se află într-un compromis. Da? E cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Hai să vedem. 3 de bâte. Și avem așa, casa și bărbatul. Da, deci o discuție pe care o ai cu cineva în legătură cu spațiul în care lucrezi, în legătură cu o instituție mai poate să fie, dar văd aici și un bărbat care te poate ajuta să te apropii mai mult de scopul tău. Un scop care ține de bani și de casă sau un scop care ține de ideea de stabilitate. Hai să vedem 5 de spade ce spune. E cineva care nu se încadrează în timp aici, în jurul tău. Mai poate să fie, uite, și că primești niște vești, cum că este o întârziere sau cum că ceva nu funcționează la timpul potrivit. Cineva care nu este atunci când trebuie. Poate să fie și un adevăr pe care îl afli. Dar ce văd eu e că aici, în plan profesional sau financiar, e ca și cum îți găsești direcția. Cineva poate vine la tine și nu are o direcție și are nevoie de un sfat profesional. E o persoană vicleană, cineva care evită un anumit lucru. Și poate să fie vorba fie despre o persoană mai tânără, fie despre o persoană mai copilăroasă din fire. Poate să fie și o nedreptate de care afli. Surpriza, 4 de cupe, regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza are legătură cu un bărbat obosit, supărat, plictisit, cineva care primește o veste și nu-i convine sau un personaj care are o problemă, poate din punct de vedere emoțional, e ca și cum omul ăsta se simte epuizat aici, da? E ca și cum nimic nu-l mulțumește, nimic nu-i convine, poate să însemne aici și un personaj mai depresiv din fire. Cineva care e ca o stană de piatră, dar e cineva căruia nimic nu-i convine, nimic nu-i place. Și avem veștile, comunicarea. Și multe discuții. Avem grădina și florile, da? Deci un bărbat, nu știu, pe de o parte e un bărbat simpatic, atent, poate omul ăsta ți aduce un cadou, un dar, e un personaj petrecăreț, pozitiv din fire, doar că, repet, e și un personaj care parcă și-a pierdut speranța. Cineva care parcă nu mai găsește o soluție, da? Nu mai găsește o ieșire dintr-o problemă financiară, cineva care nu are încredere în forțele proprii, cineva care nu are în general credință în divinitate. Uite. Poate un adevăr pe care îl afli
E un adevăr, uite, legat de o persoană vicleană sau e un adevăr aici legat de o persoană care e mai inteligentă, își urmărește propriul interes. E o veste surpriză aici. Hai să vedem. E un personaj care totuși riscă și e ca și cum spune tot ce are pe suflet. Tot ceea ce îl macină de nu știu cât timp. Ia să vedem. Ce să te mire? Care-i surpriza? O vizită, da? Și cineva care îți vine în vizită. Uite, un cuplu sau cineva care îți propune o relație, cineva care îți propune o colaborare. Dar e și cineva care are niște probleme aici legate de un drum. Avem o bucurie neașteptată și femeia. Poate vestea asta pe care o primești are legătură cu o femeie. Sau omul ăsta pur și simplu deodată parcă își schimbă atitudinea, bărbatul ăsta. Deodată te surprinde cu sinceritatea de care dă dovadă. Ce o să te mire aici ca și surpriză? Cineva care, nu știu, poate se gândește la norocul tău, la banii tăi, cineva care se gândește să riște foarte mult. Un personaj care e supărat aici în legătură cu un drum. Ia să vedem ce spune și tarotul meu în situația asta. Uite, surpriza are legătură cu o casă străină, o casă, da, undeva sau o instituție, în cadrul căreia, uite, se hotărăște ceva. Hotărârea, uite, e bună pentru tine, ești lăudat, onorat, doar că văd și o persoană înlăcrimată, da? Și o persoană care suferă cumva. Dar e ca un noroc foarte mare pentru tine din toată situația asta. Avem un bărbat tânăr, o scrisoare și piedici. Cineva care are niște probleme de comunicare. Mai văd. Hai să vedem ce spune acest oracol în legătură cu surpriza. S-a întors o carte. Surpriza are legătură cu banii, da? Cu abundența. Poate să fie o propunere pe care o primești, poate să fie vorba despre o propunere de la o persoană care este plictisită. Da? O persoană care a ajuns la un anumit nivel și pur și simplu nu mai vrea să se mai complice pe o anumită situație. Și avem o protecție foarte mare. Avem aventură, leadership, e ca și cum cineva îți propune un proiect aici, da? Sau cineva îți propune ceva. E și un personaj mai aventuros din fire, cineva căruia îi place așa să trăiască la plus infinit.
Dar, repet, surpriza eu cred că are legătură cu un personaj care simte că a obosit, simte că s-a plictisit, simte că nu mai poate, da? Dintr-un anumit punct de vedere. Și avem un miracol. Surpriza poate avea legătură și cu un miracol care se întâmplă, cineva care începe să-și pună niște întrebări foarte serioase, poate cineva care trece printr-un fel de trezire spirituală, m-aș gândi eu. Da? E un personaj care pentru alții fie are probleme de sănătate, fie are probleme în general la nivel emoțional. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta. Avem inițiala O cu mesajul oglindă, împlinire pentru tine, da? Deci o împlinire, anotimpul de iarnă, puritate, iar apoi avem bani puțini și supărare, luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător. E un personaj mai sincer, mai complicat, e un personaj care, știu eu, are și o energie mai ciudată. Și omul ăsta poate să vină către tine, să-ți propună ceva în mod special. Avem zodia Fecioară cu mesajul muncă. Avem luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac, cineva care dorește să te revadă. Îmi este dor, suflet, pereche. Deci e un personaj aici care pur și simplu a obosit, s-a plictisit, îi este dor de tine, vrea să vă revedeți, vrea să reluați legătura. Și avem așa, o întâlnire ziua de vineri, numărul 33, vei reuși ce gândești. Adică și cum ție-ți iese ceva, doar că persoana asta e puțin tristă. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.